La un clip după foarte, foarte mult timp de când am mai adaptat ceva pe YouTube. Astăzi ne vom juca un joc care nu l-am mai jucat pe canal. Adică Snake Rivals. Și s-au schimbat de foarte multe lucruri de când am mai jucat. Să dăm un loc la aceste chesturi și să-i dăm un match de classic. Să folosim aceste magneturi. Pentru că, din câte știu, o să folosim magnetul. Pentru că magnetul e bun. Câtă papă gratis, bă! Ne-am spawnat, ne-am făcut mari, ești nebun. Uite, și ăla are tot delfinul, ca și mine. Bă, e un început destul de bun, aș putea spune. Dacă vreți să mai facem episoade cu Snake Rivals, apropo, așa se numește jocul, dați like și dați și share și dacă vreți să și subscribe, pentru că se poate. Și da, se va schimba numele canalului. Când veți vedea acest episod, se va schimba numele canalului în Tigrișori. În fine, va fi ceva legat de tigri. Mi-a dat Heron, mă. Urăsc Heron-ul. Te încurcă foarte mult. Încă un chest de bronz. Nimic special. Mai folosim o dată magnet. Bun. Așa. Da, stai să folosim și noi magnetul. Să ne întoarcem la o zonă cu multe mere. Să ne ducem la o zonă cu multe mere. Da, și dacă vreți un mit, să vă spun ceva. Dacă vreți să știți unde se spawnează destul de multe mere, e într-un colț. Dar cred că m-am conjurat ăsta. Pe bune. Bă. Te rog, fie fantomă. Bă! Am nevoie ca un power-up să treacă prin el. Este. Nu mi l-am terminat pe al meu. Doamne, mai vreau un power-up să scap de prostul ăsta. Uite. Te rog, fantomă. Este, mă. Pa, fraiere. Bun. Ne descurcăm. What? L-ați văzut pe tipul ăla, pe bune? Cred că l-ați văzut. Ok, papa bun. Ceva papa bun. Bă, cred că l-am omorât pe ăla care s-a glitchuit, ești nebun? Lol. E prost să fii să intri în mine, mă. Random. Și sunt și micuți. Adică sunt pe locul 17. Ceea ce e... Uite un român. Spinless Cup. Oh, dear. Are șarpele epic, dragonul, care vedeți și la selectare de moduri. În fine, și de episoadele de acum încolo vor avea thumbnail-uri. Și vreau să scrieți în comentarii dacă episodul următor va fi cu Battle Royale-uri. Și de ce cu mai multe Battle Royale-uri, că alea sunt limitate. Depinde și cât de pro sunt eu, pentru că nu sunt foarte pro încât să câștig un Battle Royale. Pentru că Battle Royale e mai greu. Ca și în PUBG, Free Fire, Fortnite și mai știu ce. Dar să încercăm. The Blast Fire. Mi-a picat Blast. Pe bune, nu l-am văzut pe la micul.
L-am văzut, dar nu m-am gândit că pot să intru în el. M-am gândit că intru în mine. Ok. Quit. Vreau să dăm quit. Pentru că vreau să văd cât mai la acest season. Deci o să iau Platypus. Nu e ceva foarte șmecher. Snakes. La mine. Mie nu pică șerp comun și mă știu eu ce. Mie nu mi-a mai picat ușa cât de mi-a picat delfin. Hai să jucăm cu șoricelul. Ok, da. Din păcate n-am nimic pentru șoricel. Select. Vom juca cu șoricelul și mai băgăm unde sau mai alegem magnetul și ăsta va fi ultimul match din acest episod. Ultimul match din acest episod. Cum mi se mișcă la fața aia. În fine, hai să folosim magnetul. Bă. E bune, mă. Câtă cancer să joci, mă. Bă, și-am și zis, mă, că ăla să aibă fireball. Mi-am luat fantoma că poate iarăși mai mă încercuiește unul ca prostul ăla. Bă, jur, mai știu eu cum îl chema pe ăla. Sunt foarte mulți mari pe aici. Ceva sexy pe aici? Dar am deja un power-up. Hai să nu mănânce nimeni. Știți ce fac? N-aveți idee ce fac. Mă pun în fața lui. Dacă mai apuc să mă pun. Yes! Bine, mă! Ați văzut ce am vrut eu să fac? Asta am vrut să fac. Și uitați că mi-a ieșit. Și uitați-vă și voi câte kill-uri. Câte fucking kill-uri. Bum! Da. Hai că a fost șmecherie pe ferie, mă. A fost șmecherie. În fine. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați să apăsați și voi butonașul de like, share și subscribe în funcție dacă v-a plăcut sau nu acest episod. Pe curând!